Reabilitarea bulevardului Cetății din Timișoara cu fonduri europene este primul de pe continent încheiat pe această axă de finanțare. Dominic Friț a subliniat că primăria a plătit din fonduri proprii lucrarea pentru a primi ulterior banii rambursați prin programul regional Vest. Vorbim despre o valoare a proiectului de aproximativ 110 milioane de lei, din care peste 66 de milioane de lei reprezintă cofinanțarea Uniunii Europene. În primul rând ne bucurăm că este primul proiect în Europa finalizat și plătit în noul ciclu de finanțare de fonduri europene, programele operaționale, și asta înseamnă că Timișoara a avut pe de o parte prosperitatea proprie să finanțeze din bugetul local un proiect de 110 milioane de lei, să-l împingă chiar și fără finanțare, și apoi în ultima clipă am prins această finanțare de 66 de milioane de lei fonduri europene pentru acest proiect. Pentru mine asta înseamnă pe de o parte că în continuare trebuie să lucrăm la prosperitatea noastră proprie, la bugetul nostru local cu care să împingem proiecte chiar și fără finanțare, și în al doilea rând avem nevoie de Europa, avem nevoie de o viziune europeană, de solidaritate europeană, ca să ne finanțeze nouă, într-un mod foarte concret, prosperitatea. Printre altele, în cadrul proiectului au fost modernizate linia de tramvai și partea carosabilă pe o lungime totală de 3,5 km și au fost amenajate piste de biciclete pe ambele părți ale bulevardului, pe o distanță totală de 2,88 km, 9 stații moderne pentru transportul public, 5 sisteme noi de bike sharing și 3 sisteme de management al traficului. Sorin Maxim, directorul Agenției de Dezvoltare Regională Vest, a ridicat problema întreținerii proiectelor din domeniul infrastructurii. La valorile de care discutăm, un oraș nu-și permite să înlocuiască aceste infrastructuri la un termen mai scurt. Și, să spunem, componenta, și mulțumesc domnului primar pentru declarația publică și mulțumesc și eu public pentru faptul că asumă mentenanța ca o componentă de viață a unui proiect. Și m-aș bucura ca Timișoara să dea un exemplu, pentru că este o problemă națională acest lucru. Și nu vreau să menționez, dar sunt foarte multe proiecte în oraș care, fie din banii locali, fie din banii naționali, fie din alte resurse, după ce s-au terminat investițiile, au rămas într-o stare destul de precară în partea de întreținere. E foarte importantă întreținerea, pentru că dacă te calculezi la un termen de 20-30 de ani, cu siguranță ești mult mai ieftin dacă te ții în fiecare an un pic de cât ți-a pus să tot schimbi lucrurile de la zero. Dominic Friț a adăugat că proiectul reprezintă un pas mare pentru încurajarea mobilității urbane sustenabile. De exemplu, de la reluarea circulației tramvaielor sunt peste 6,5 milioane de călătorii pe liniile 4 și 7 și aproape 16.000 de ture de tramvai.